Au apărut noi informații despre iPhone 16 și 16 Pro care n-au fost lansate, o să fie lansate în septembrie și de aceea cred că e momentul să facem o recapitulare a tuturor lucrurilor pe care le știm despre aceste telefoane. Așadar, acesta este acel video cu tot ce trebuie să știi despre iPhone 16 înainte să se lanseze. O să avem butoane noi, diagonale noi de ecran, culori noi și, bineînțeles, funcții noi de inteligență artificială. Așa că stai aproape ca să vezi care sunt acestea. O să facem și live pe YouTube și o să discutăm lansarea, așa că pregătește-te pentru una dintre cele mai interesante lansări din această toamnă. Hai să începem. Ultimele noutăți sunt legate de culori, pentru iPhone 16 Pro și Pro Max mai exact, care vor veni, se pare, într-o variantă de alb, negru și gri sau argintiu, cum mi se mai spune. Inițial se zvonea că iPhone 16 va păstra aceleași nuanțe de culori ca și iPhone 15, cel puțin variantele de Pro, pentru că la cele normale, bineînțeles, o să fie un pic mai diversificată gama. Așadar, din pozele pe care le vedem acum, lipsește varianta aia de rose și de titanium blue pe care le aveam pe iPhone 15 Pro și Pro Max și nu cred că o să fie neapărat o problemă majoră, pentru că încă folosim destul de multe huse și le putem personaliza mai ușor așa. Pe de altă parte, varianta rose era destul de apreciată de multă lume, așa că dacă o să dispară, s-ar putea să vedem un feedback puțin negativ. Pentru variantele simple, zvonurile vorbesc despre mai multe culori. Avem variante de alb, negru, albastru, verde și ceva care seamănă rose, dar nu e neapărat rose gold. Cum ziceam, alternativele non-pro, care să fie un pic mai ieftine, desigur, o să aibă o varietate mai mare de culori ca să ai de unde alege. Din punct de vedere design, pe partea din spate se mai schimbă câteva lucruri. Pe variantele normale o să vedem două camere așezate una deasupra celeilalte, tocmai ca să poți face video stereoscopic pe care să-l rulezi apoi pe Apple Vision Pro în modul de landscape. Adică când ții telefonul așa, să poți să filmezi video 3D stereoscopic. Și asta e o idee foarte bună de la Apple, pentru că doar așa poți crea mai mult content, oferind posibilitatea și celor care nu au o variantă de 16 Pro și 16 Pro Max să facă lucrul ăsta. În felul ăsta le dai cumva utilizatorilor unealta în mână, ca atunci când e nevoie să umpli magazinul ăla de aplicații și de content să fie cât mai mult. Bine, așteptările noastre ca oameni sunt oricum diferite, pentru că în momentul în care te uiți pe YouTube, nu te aștepți neapărat ca video respectiv să fie filmat cu telefonul. Te aștepți ca vloggerul sau youtuberul respectiv să aibă o cameră destul de bună, care să se vadă bine și să se comporte foarte bine în condiții de iluminare mai scăzută. Sunt puțin sceptic la capitolul ăsta, dar vom vedea. Pe partea din stânga telefonului, pe variantele non-Pro, s-ar putea să vedem și acel Action Button care era pe 15 Pro și 15 Pro Max anul trecut. Așadar, upgrade-urile se vor vedea în primul rând prin mutarea funcțiilor de pe variantele Pro de anul trecut pe variantele normale de anul acesta. Pe partea dreaptă a dispozitivului s-ar putea să mai apară un buton, acel buton de Capture care să funcționeze ca un shutter de cameră. Cred că singurele telefoane care le mai au în momentul de față sunt cele de la Sony, unde dacă apeși butonul până la jumătate focalizează și apoi îl apeși complet, face fotografia sau începe înregistrarea video. Acest buton mi s-a părut întotdeauna o chestie foarte bună, pentru că atunci când vrei să faci fotografia direct de pe touchscreen, timpul în care focalizează este mult mai scurt decât dacă apeși butonul și după aia îl apeși până la capăt ca să facă fotografia. În felul ăsta îi dai mai mult timp telefonului să focalizeze și multe din fotografii o să iasă mai puțin blurry. Noile iPhone 16, toată gama o să fie mai mare decât generația anterioară. Ecranele vor fi mai mari în primul rând și asta pentru că am văzut destul de multe dummy-uri, acele carcase de telefon cu greutatea specifică, care au fost trimise pentru producătorii de huse. Și cred că putem să avem destul de mare încredere în aceste dummy-uri, pentru că piața de huse este una uriașă în momentul de față. Așadar, nu o să greșească aproape deloc. Așadar, pentru iPhone 16 Pro Max o să avem o diagonală de 6,9 inch, pe Pro normal o să avem 6,3 inch, apoi vine 6,1 și 6,7 pentru varianta Plus, iPhone 16 Plus. De asemenea, și butoanele se pare că sunt pe toate modelele, și cel de Action, cel pe care poți să-l customizezi să facă orice fel de acțiune, și bineînțeles cel de Shutter, care să fie pe partea cealaltă a telefonului, undeva destul de aproape de butonul de Power. Din punct de vedere dimensiuni, între 15 Pro și 16 Pro, diferențele sunt destul de mici, dar notabile. iPhone 16 Pro o să fie cu 3 mm mai înalt decât 15 Pro, mai lat cu vreo 1,5 mm și display-ul o să fie de 6,3 inch în loc de 6,1 inch. Ceea ce iarăși este o veste bună pentru cei care folosesc telefoane mici, pentru că vor putea vedea mai bine pe ecran tot ce se întâmplă acolo. Marginea ecranului o să fie de asemenea un pic mai subțire, 1,2 mm versus 1,71 mm și greutatea o să fie un pic mai mare, cu aproape 10 grame mai mult decât varianta anterioară. Pentru 16 Pro Max, diferența o să fie tot de vreo 3-4 mm,
pe înălțime și bineînțeles 1,5 mm la lățime, la un display de 6,9 versus 6,7 inch. Și da, o să fie și cu câteva grame mai greu, 225 de grame și ajungem înapoi, mi se pare, la iPhone 13 Pro Max, care avea cam aceeași greutate. Din punct de vedere display, cu siguranță să vedem tehnologie OLED pe toate modelele, indiferent că e Pro sau nu. Pe de altă parte, doar varianta Pro va avea în continuare 120 de Hz. Acel ProMotion Display pe care ni-l dorim foarte mult și pe variantele normale, pentru că am ajuns la stadiul la care cumpărăm un telefon de 1000 și ceva de euro cu un display de 60 de Hz, în timp ce pe Android găsești telefoane și la 1000 și ceva de lei cu display de 90 de Hz. Dacă o să vină însă cu display de 120 de Hz pe toate modelele, o să îmi las jos pălăria și o să zic bravo Apple. Tot la capitolul display, în partea de sus unde sunt senzorii respectivi, s-ar putea să fie ceva modificări și să fie mai puțin vizibilă banda aceea unde se ascund senzorii de recunoaștere facială. Dar și ăsta este un mic detaliu pe care îl putem confirma doar în septembrie la momentul lansării. Din informațiile pe care le avem, iPhone-urile ar trebui să folosească același chip, A18 pe toate modelele. Va exista totuși o diferențiere cu siguranță între variantele Pro și variantele non-Pro, probabil același chip care să aibă mai puține nuclee, așa cum se întâmplă de exemplu la laptopuri în momentul de față, mai puține nuclee de procesare, mai puține nuclee grafice, fac un procesor care este o variantă normală și nu este un Max sau un Ultra. Și asta vine tot din modul de construcție al lui Apple în ceea ce privește procesoarele. Și au eficientizat în ultimii 3 ani de zile destul de bine linia de producție, în așa fel încât se poate întâmpla ca la procesoarele de desktop sau de laptopuri în momentul de față, când în fabrică se fac doar procesoare high-end, doar că unele dintre ele ies cu defect. Așadar se dezactivează anumite nuclee și de aceea apar mai multe generații, mai multe tipuri de procesoare de la i3, i5, i7, i9 și așa mai departe. Cele care au ieșit cel mai bine pe linia de producție rămân i9. După aia, cele care au mici probleme, li se dezactivează nuclee și ajung mai jos. Acest lucru se va întâmpla cel mai probabil și la noile telefoane de la Apple, pentru că cam așa funcționează industria. N-au gândit ei neapărat să separe procesoarele, ci s-a întâmplat. Din punct de vedere performanță, și asta o să vedem la momentul lansării, dar ce pot să spun este că Apple știu că ascultă destul de mult când vine vorba de probleme tehnice și noile iPhone 15 și 15 Pro, noile, încă sunt destul de noi, se încălzeau destul de tare și tocmai de aceea Apple cred că o să rezolve și problema asta, o să facă cumva disiparea căldurii mult mai bună pe noile modele, poate prin carcasă, poate prin elemente de grafit la interior, pe partea de răcire, dar din nou vom vedea. Și asta nu chiar la momentul lansării, ci la vreo 3-4 luni de zile după ce o să-l găsești în magazine. Și memoria RAM s-ar putea să primească un mic upgrade acolo, de la 6 GB la 8 GB de RAM, tocmai ca să ajute noul procesor să se miște mult mai repede și să fie mai eficient în consumul de energie. Cu siguranță la Kinetic o să stea excepțional așa cum o face și până acum. 5G pe toate modelele, Wi-Fi 7 iarăși pe toate modelele, o să fie cel mai rapid telefon cu cea mai rapidă tehnologie de comunicare. Un lucru pe care mi-l doresc iarăși și nu cred că se va întâmpla este ca USB 3.0 de pe iPhone 15 Pro să ajungă și pe iPhone 16 varianta normală. Tocmai ca să poți să-ți copiezi fotografiile mult mai repede de pe telefon și să nu mai aștepți atât de mult prin USB 2.0, situație care se întâmplă în momentul de față la iPhone 15 dacă nu se ia la varianta Pro. Din punct de vedere camere, o să vedem niște upgrade-uri interesante, mai ales pe variantele Pro și Pro Max. O să avem o cameră de ultra-wide de 48 de megapixeli cu un senzor un pic mai bun pentru lumina scăzută, de exemplu. Pe de altă parte, senzorul ăsta o să beneficieze și de o lentilă nouă care o să-i permite să tragă mai multă lumină la interior. Mai există un zvon care cred că mai degrabă este o dorință a utilizatorilor să avem telefoto de 5x, de exemplu, pe toate modelele. Nu știu dacă se va întâmpla chestia asta, pentru că știu că a fost un feature specific pentru iPhone varianta Pro și Pro Max de foarte mulți ani. S-ar putea să vedem camera de ultra-wide în schimb pe cele mai accesibile, dar iarăși e un lucru pe care o să-l vedem la momentul lansării. Sunt doar zvonuri până acum. Luați-le cu un strop de sare pentru că asta e recomandarea tuturor. Din punct de vedere baterie, dacă au mărit puțin carcasa, ar fi normal să încerce să bage și mai multă baterie la interior. Și cred că asta o să fie și situația, doar că upgrade-ul e undeva de 5-6% pe fiecare model în parte, mai puțin plusul care am înțeles că o să aibă o baterie un pic mai mică și nu prea înțeleg de ce. Probabil se descurca prea bine și ținea prea mult bateria în comparație cu performanța lui. Și dacă te așteptai la un iPhone 16 Ultra, nu cred că se va întâmpla anul acesta, deși mi-aș dori să văd o variantă și mai bună decât cele care au fost prezentate până acum. Problema cu Ultra este mai degrabă de marketing și de plasare în piață, pentru că dacă vii cu un model super high-end, chiar dacă acesta ar costa, să zicem, cu 20-30% mai mult decât varianta Pro Max, cu siguranță, cei care își permit un Pro Max o să vrea să-și ia un Ultra și segmentul ăla o să fie cumva canibalizat.
Iar Apple nu-și dorește chestia asta, de aceea cred că sunt momentan doar zvonuri pentru acel model. Doar dacă nu va costa dublu, dar nu cred că vor face pasul ăsta. Și nu, cu siguranță nu o să vedem niciun iPhone pliabil anul acesta, poate în 2025, cine știe, mai sperăm și noi. Din punct de vedere preț nu avem informații. Se zvonește iarăși că vor fi un pic mai scumpe decât modelele de anul trecut, pentru că, da, din nou, modificări la carcasă, niște costuri pe care Apple trebuie să le absoarbă din dezvoltare și așa mai departe. Dar s-ar putea să fie și o tendință a pieței ca toate telefoanele să se scumpească, mai ales cele care costă peste 1000 de euro. Cert este că probabil o să devină un moment foarte bun în perioada de după lansare până la Crăciun să-ți cumperi un iPhone 15 sau 15 Pro Max. Dar cel mai bine le comparăm în momentul în care se lansează și discutăm atunci despre diferența asta dintre cele două modele și dacă merită sau nu upgrade-ul către varianta nouă. Și cam astea sunt informațiile până acum despre noile iPhone 16, 16 Plus, 16 Pro și 16 Pro Max, fără Ultra, fără Fold. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dă-i un like, dă-i un share ca să ajungă și la prietenii tăi pasionați de Apple și, bineînțeles, ne auzim în viitorul video, probabil pe aceeași temă. Iar până data viitoare, să vă fie numai bine!